credeți că mi-e frică de milioanele voastre? Vă iau în pulă milioanele, mă piși pe voi. Dar Pe ce mine nu ți-au în pulă caracterul, mă? Băi, ascultă, mi-ai zis că să iei lumână la fata mea? Fii atent, eu nu te înjur, ca să înțelegi. Eu ți-am spus ție o singură ceva. Băi, lasă așa, nu mai ies pe internet și nu-ți mai spun nimic de tine. Păi tu ieși și spui de Te-am mine mâncat pe în internet, da? o pizdă, un gunoi, ești o pizdă și un gunoi, să ieși pe internet și să spui ceva despre care deja lumea știe. Așa, bun, și pe tine te-am mâncat în pizdă să ieși pe internet și să vorbești despre mine, care ți-am dat, bă, de mila De copiilor ce tăi îți mi-ai dădeam cerut în banii plus. înapoi, Tu îi băi? vinde și Nu pe te ei să te treabă. vezi mai sus. Bă, nene, Dă-mă banii, uite, eu ți dau care zici tu că trebuie să bă, ți dau și lasă tu mi asta, dai pe mei. explicație, Victor. De ce mi-ai cerut bani și nu mi mai dai înapoi? Eu De nu ce nu ți-am mi-ai... cerut bani, Aline. Aline, dăm 20.000 din tot ce ți-am dat până acum. De ce mai luat cu alt pretext? Nu, nu a fost așa, Aline, dar văd că ești obraznic și uite cum vorbești cu mine și ai mai făcut treaba asta odată și am Victor, fost când eu a fost de prost să-mi locul dat. 1, Victor. Când a fost cu Bă, când mai, Vancii, stai mă puțin așa, când mai ajungeai tu locul 1 Victor, dacă nu te puneam eu? Vancică, locul 1, Robert, obligații, Otilia Mutu. Victor, când a donat Otilia Mutu 500.000 de puncte, Victor, mai poți să-i fut familia în gură? Că de ce a donat pe internet și n-a dat în privat? Victor, tu n-ai dat acolo Nu, la asta a fost Cama. simplă întrebare, Alin. Victor, ascultă tu ce spun eu. Lasă-i pe ăștia, că ăștia Bă, știu vezi să nu ce... mai conduci pe drumuri publice că ești drogat, cum l-ai sifonat și pe Aslan, Unde cum l-ai l-am sifonat și pe țipat? Aslan, asta ai fost Nu te toată mai viața sunați și un... să-i bag Uite droguri că, în mașină, Victor. bă, pișatule, nu mai vorbi cu Dar mine în dinți, că te dau în judecată. vrei să auzi asta? Vrei să auzi cu urechea ta? Vocea ta? Du-te în pula mea de fraier, că eu nu te-am Dar înregistrat. cum să nu vreau să aud cu vocea, cu urechea mea, da. Mamă, ăsta mă face să moară familia mea de-l fac de panorama. Nu te oprești, mă, nu vrei să te oprești. Bă, oprește-te tu, pișatule, că eu ți-am dat ție, nu tu mie, da? Păi, mă, De când e pe TikTok-ul ăsta, ți-am dat, te-am ajutat, ți-am dat, te-am ajutat. lasă-mă, Mai du-te în pula mea, că nu mai... mă, că tu ai vrut reclamă toată viața ta pentru reclamă. Când era live-ul Băi, o cu reclamă, Amara, mă, tu cine ești, mă, că nici ziarele nu te stai, bă, cunosc, mă. bagă-te supat când bag pula toate milioanele tale. Ascultă-mă. Bagă-te în pula mea, băga mea și pula în dana aia curvă care vine la pulă oricând și băga mea și pula în caracterul ăla tău jegos, că bine ți-o Dana aia făcut și care o chemai nevastă. la tine, să o duc la tine în Elveția, Victor. Da, aia da, că mai nou și neveste. Tu n-ai avut, mă, familie, tu ai avut curve la produs și țibele la curve la Bă, produs. borâtule care ești, Lasă-o, că ești terminat, tot ce ai sunt bani, nimic altceva și nici nu o să ai parte de nimic în viața ta, că ești un om de căcat. Ești un nimic, un zero barat, ca să știi. Uite-te la pozele cu tine. Ești capabil să faci nici 3 lei, ai un caracter de căcat, îți bagi joc de omul ăsta care a muncit și s-a făcut de râs pentru copilul lui să ia o casă și tu i-ai luat banii, bogatule, ca să te joci la casino. Ai luat bani de la amărâtul ăsta care a muncit și nu-i mai dai înapoi. Ai Bă, înțeles? mai taci, mă, să nu deschid filmări cu tine. Haide, ia, dă să mă filmări, dacă ești șmecher, tu arată-mi o filmare cu mine. Nu Are lumea filmări cu tine când tragi până în domnul Victor Micula. Dacă cineva are o filmare cu mine, dacă eu m-am drogat în ultimii 5 ani sau am băut alcool, să moară măicuța mea. Dar dacă nu... Camera până pe video și te-a filmat lumea. Bă, este spoși, măi, smuf, mă, dă-mă încoa smuful ăla să văd. Băi, nicotină, bă, deșteaptă. De nevastă ta, care râs de nevastă ta, de Andreea și cauți numai pizdă în continuu. Du-te dracu, de aici vorbește frumos, că degeaba ai bani dacă ai caracter de căcat. Ești zero, ca să știi. Degeaba am dat bani. Nu contează câți bani ai, ca să știi. Da, ăsta e adevărul. Păi ăsta e adevărul. Bă, Aline, nu încetezi țigănia asta. Da. Ai un copil de crescut. De ce faci așa ceva? Te rugai de el să-ți dea bani împrumut? Și acum ce faci? Nu-i dai bani înapoi? Păi dă-i, asta e parte toată viața ta. De-aia să ai și tu parte toată viața ta. Lasă că mie nu trebuie bani ăsta, eu sunt fericită. Uite, Victor. Tu doar bani ai, atât. Hai să-ți arăt, Victor, uite. Uite, Victor. Băi,
Gata cu discuțiile că vă dai Vorbești și prost de copil, să ia lumânări la copil. Păi de-aia ajungeți-mă la un consens. Păi dacă el îmi spune mie să-mi iau lumânări mie, ce pula mea, mă, dar până când crezi că le îndură toate, mă? Ascultă, băi, stai puțin, Aline, din gură, gata, oprește-te, calmează-te. Aline, calmează-te un pic. Păi dacă el îmi zice mie să-mi iau lumânări, da? Ce dracu, bă, Dana, mă, stai stâmpit? Nu-i zici de copilului, de copilașului, îi ziceai lui. Păi dacă omul se enervează, dar nu, până unde și până unde își permite să zică mie să-mi iau lumânări de ei? Până unde? De ce ai cerut banii împrumut? Banii lui muncit să-și ia și el căsuță. Uite-mă unde ți-am dat ID-urile și alea de logare, vezi? De intrat. Da, și am spus că nu e așa. Păi și de ce mi-ai luat, mă, bani așa? De ce trebuie să-mi spui, bă, dă-mi înapoi 21.000, nu că împrumut. Da, dă-mi înapoi, da. Dă-mi și pe restul, dă-mi jumate la ce nesimțit Păi de e. ce mâncăm sperma de-n pulă? Puțin, Alin, stai microfonul. Taci un pic, Bă, Alin. Nici, scoate-l afară de aici, că de dau în judecată și pe tine și pe el. Pula unde ai zis să-i înjuri de copii, să le iau de rasă. Unde mai pus să-l înjuri pe Oprea, unde îmi scriei să-l șantajez cu 20.000 de euro, bulangiule. Nu, tu ai început bulangiule cu Oprea, că nu ți-o dea nu știu ce, univers. Unde mă cu Oprea, că mi-a spus că vrea să lege pe Ferrari, unde erați în bandă cu Ferrari. Bă, nu ți-e rușine, să leg pe Oprea, mă. Băi, bulangiule, păi stai să-ți arăt, mă, mesaje, pe live-uri. Păi ești bulangiu. Păi n-am șantajat pe nimeni în viața mea, mă, eu sunt un om corect, mă. Păi uite cum faci cu mine, drept dovadă. Păi cum tu spui mie că sunt drogat și că să se sesizeze poliția, că cum să-mi recuperez fata? Păi tu mă lovești în fată? Mâncam-i slobozul din pulă. Păi tu mă lovești în mine, mă, prostule, dacă ai destule probleme. M-am amenințat la telefon că mănânc bătaie și că dacă nu tac din pizdă de gură mă și bați. Extra Night Show, by Nicky Percea. Nu, au fost, bă, prostule, a fost Ferraru care te-a amenințat de bătaie. Nu te-am amenințat de bătaie, că eu nu-ți mă doi, da? Ai zis că ai și o bătaie, că mi-am făcut mult dușmani și că nu știu dacă, că nu pot să-i duc pe toți dușmanii ăștia și că tu te ocupi de mine și că îi faci favorul lui Sibel să-mi ia fata. Bă, Aline, fii atent. Băi, bulangiule, iată că nu te-am văzut niciodată. Sclavule, niciodată n-am vorbit de tine. N-ai vorbit? Cine a început, mă, să facă vorbe pe TikTok? Niciodată. Eu am început, pentru că m-am mându pe o zi pe alta și nu-mi dai banii. Pentru banii mei și în viața mea nu o să-ți dau... Nu, au fost banii mei care eu ți-am dat. Eu te-am pus să-ți faci cona unui credit. El ți-a dat ție pe TikTok, i-ai dat pe TikTok, i-ai dat donație, da? Că ai vrut tu. Nu ți-a băgat nimeni. Numele, că vă place. Și el mi-a dat donație, na. Uite, ce spuneți voi, spun și eu. Și el mi-a dat mie donație, na. Păi nu, că acolo scrie împrumul donație și nu-ți dădea contul lui ca să-i folosești tu banii. Păi nici eu nu-i dădeam contul meu ca să-i folosească, să-mi folosească el mie banii. Cont i-ai dat tu? Că nu i-ai dat niciun cont, tu i-ai donat de aici pe platformă. Bă, Dana, ești cu el de la început și știi toate poveștile? Uite-te pe... Tot, da. Băi, ia stați mă așa un pic, calmați-vă un pic. Victor, tu ești de acord să-i dai lui Alin banii înapoi? Dă-mi voie să vorbesc, Dana, că vorbesc că stai microfonul. Aveam cea mai șmecheră părere. Victor, ești de acord să-i dai banii înapoi lui Alin? Dar ceea ce am văzut acum te scot afară, Dana. Ce fel de caracter ai, s-a terminat. Scoate-l, mă, afară, mă, nu vezi ce caracter are, mă. Cum face pentru bani, mă? Uite cum face Dana pentru bani, mă. Mei, tu ești nebun la cap, sunt banii lui Alin, dar mă doare sufletul de el că vrea să-și ia o casă la copilul lui și tu i-ai luat banii. Dacă te dorea sufletul, nu te băgai în relație. Dacă... Cum poți să faci tu așa ceva, mă, omule? Nu te gândești la copilașul ăla, nu te gândești la omul ăsta că suferă după copilul lui? Cum poți să faci? Dacă suferă după copilul lui, nu te băgai... pe platforma asta. Ți-a făcut nume mare, a jurat lumea și a luat de toate pentru tine. Și zici că... Bă, dacă dai microfonul o secundă să spun și eu. Băi, Victorie, tu ești de acord să-i dai banii la... Ia taci puțin, Aline, poți să o faci pe Dana. Bă, după ce m-a jignit, ce poveste? Să-mi dea el 5.000 ca să fie prieten cu mine, să-i doneze la casa de copii. Păi de ce să fie prieten? Băi, Victor, hai că eu ți explic prietenește, da? Tu știi că noi, eu, Ferraru, Alin, când am primit niște bani de la tine, i-am primit, eu nu vorbesc ca Alin, eu vorbesc dreptate, i-am primit pentru niște servicii, da? Tu i-ai dat lui Alin bani. Dar tu ce servicii ai făcut, mă? Că ai început să vorbești prost de mine? Ascultă, tu ai cerut niște bani lui Alin cu titlul de împrumut. Mai vrei să-i înapoiezi această sumă de bani? Bă, tu nu vezi, mă, ce face omul ăsta pentru bani care totul i-am dat, mă?
E disperat Și că nu mai mai tare, are bani, băi, nu s-au am dus să bani. iasă. Trebuia să-mi zici, bă, dă 20.000 că am rămas falit sau altceva, bă, dar nu să mă minți, mă, și să mă amând după zi pe alta, mă, să mă iei de fraierul tău. Bă, cretinule, dacă n-am, ți-am spus că ți dau cash, mă, prostule, și tu intri pe TikTok și faci ăsta pe de la mine, adio. Uită numerele mele de telefon, uită numele mele, nu mai vorbesc cu tine. Da motive cu el. Care ăsta a luat foc întotdeauna pentru tine, o vorbă proastă n-a zis și te-a Bă, iubit. de ce am înțeles, Victor, ascultă-mă, Ferrariul nervos că l-a înjurat ăsta de mort. Bă, Dana, stai liniștită că Pe tine nu trebuie să te i-ai intereseze distrus nimic familia, te-ai caracterul băgat tău, în Victor. familia lui și l-ai lăsat fără fetiță, ca să știi și tu, Dana, cine ești tu, Dana. Ce s-a întâmplat cu familia lui? Stai liniștit. Că a avut Dumnezeu grijă să arate cine e fata aia. Nu o judec eu, că și eu am greșelile mele, nu zic. Nu trebuia să te bagi în relație, Dana, când el avea familie, Dana. Hai, lasă-mă și tu că mă faci de vorbesc toate pizdele de la ei și tu și cât o înșel pe nevastă ta. Taci dracu din gură măcar, nu fi Unde? tu Din sfânt. clinică, Dana. Ce? Din clinică, Dana. Că da, dacă nu chemai, mă zice să vin cu 4-5 prietene, cum era? Să vin acolo să vezi tu pizde multe. Multe pizde, party, droguri, elicoptere. De unde? Ce sunt pe Dacă te droghezi, asta e problema ta. Eu mă droghez, fac analize când vrei tu, ești nebun la cap. Hai, facem amândoi să vedem care se droghează și care nu? Eu am făcut și ieri, pentru că tot timpul îmi fac. Da, să mai faci. Unde, mă, că te-ai dus să schimbi sângele ca să... Nu, vezi că iei firmări pe alte telefoane cu prietenii tăi. Mimi, ce ai, mă? Bă, prostule, e smooth, mă. E nicotină, mă, că nu pot să o fumez, mă. Ah, bine, bă. Nicotină, fă. N-ai înțeles. El mai și fumează așa cu gura, mai trage și pe nas, tot nicotină, n-auzi? Bă, tâmpitule, e smooth. Dacă știi ce la smooth, N-ai bine. înțeles ce spun, e smooth. El fumează și țigări, că mereu fumează, l-a spus pe live-uri. Într-una mai trage și pe nas nicotină, nu mai satură Dumnezeu de tutun. E smooth, mă, prostule, nu te satură pe tine. Vorbește frumos cu omul care ți-a dat o pâine. Acum, pe mine, tu mă enervezi. Băi, ascultați-mă. Băi, ascultați-mă. Bă, uite cum vorbea el cu mine, care l-am ajutat tot timpul. Dar nu m-ai ajutat, bă, te ajutat pe tine, mă, pizdo, care ai vrut nume mereu. Îți scriai în comentarii, spune de mine, spune de mine, spune de mine. Am toate mesajele tale, bulangiule, și cu live-ul cu camera și peste tot. Spune de mine, spune de mine. Zi de mine, zi de mine. Păi normal, mă, la câți bani am băgat în tine. Păi și atunci care e Ce problema? ai făcut pentru Păi el? și eu cât am făcut Câte pentru tine? Dar spune toate favorurile pe care le-ai făcut lui Victor, Cum separat să de spun că- Bostănica. Spune-le, de ce nu le spui? Ca să știe pentru ce ai fost plătit, că zice că ți-a dat degeaba. Sau a fost împrumut pe tine? Bine, eu ies și vorbiți cu avocații mei pentru defăimare. Extraordinar defăimare. Hai, păi avem dovezi pentru această defăimare. Asta ești tu, nu e defăimare, dragul meu. Spune-mi adevărul, nu mințim cu nimic. Noi te facem, noi te luăm. E bun, de. Dar vrea numele, de ce donează Otilia mai mult? Păi tu dacă nu donezi, spui că dai și nu dai, ce să-ți fac? E vina noastră. Când spui un lucru trebuie să ai cuvântul. Ai spus cuvântul și coaile, nu ți le cazi. Ți le-ai făcut praf și cuvântul și coaile. Ești un nimeni. Punct. N-auzi, mă? Băi, Aline, dar nu puteți să găsiți o rezolvare. Care rezolvare, mă, nu vezi ce om e? Aseară Nu a zis vezi că cine e ăsta? plătește lumea să mă bată. Aseară a zis. Da. Cui a zis? Pe asasin de ăștia de să uită lunetă, de mă împușcă, de mă taie. Să pună pijama și pe el și cu durata lui. Și a zis să iau cu mână la fata mea. Curve, dar moare în pizda la curve, nebunul ăsta. Da. Nevastă, stai aici. Păi duc eu 3, numai după TikTok. Victor! Nu știi că eu îți făceam legăturile, Victor, cu Vicky, Mickey Giki. Victor! Dar e de băiat cu minte, de făimare, auzi cine bună. Băi, eu... Minte că nici batul nu l-ai luat, amărâtule. Incultule. Victor! Eu îți făceam legăturile, Victor, că tu n-ai vreo geală. Curve. Mai curvă ești tu decât toate curvele. Te pup, frate. Ce faceți tu? Victor, eu îți făceam legăturile, Victor, că tu n-aveai vreo geală. Tu nu mă spuneai, pe aia o vreau. Victor! Nu vezi că vii cu fetele și facem live. Băi, ce dracu are mă fiul ăsta, mă? Ce Cine? dracu are mă fiul ăsta nebun, mă? Nicula ăsta. Necula, cum îl cheamă? Că nu știu cum îl cheamă. Lasă-mă, că să e o discuție, dar ori, Ah, frățiorul, și... E o am auzit discuție. și eu acum. Bă, să moară frații, uite, vină încoa, fă, dă telefonul ăla încoa. Păi eu vă mint, vă arăt banii schimbați, uite. Dăm telefonul meu.
De schimb partea. Uite-te mă aici să-ți arăt cum mi-a schimbat banii, tot. E bun. Dar bine, a zis, a confirmat că da, mi-a luat bani. Băi, milionarul ăsta de lemn l-ați băgat prea mult în seamă. Și să vedem mafiot acum. Bă, nene, știi pe cine l-ars? Pe mine care sunt cel mai moale și care n-am ieșit odată să-ți vorbesc de mine. Bă, eu am dosar la toți. Bă, să moară măicuța mea și familia mea, de n-am tot. M-a băgat să-i bag droguri în mașină lui Aslan. M-a pus să-l șantajez pe Gabriel Oprea, care e prietenul lui. Am mesajele, uite-mi. Arăt dacă vrei. M-a pus să mă înjur cu Fane Vancică. M-a pus să-i bag spermă în gură lui aia. M-a pus de Otilia Mutu. Cu toată lumea, frățiorul meu. Cu Robert. Cu ăla, cu toată lumea. Stai să vezi. Și a zis clar că nu-mi dă nimic, că nu vrea pula lui. Na. El nu știa cum să-și recupereze banii de la tine, mă, care ți-a dat până acum. Păi ce să-mi dea, mă, frate, că ce mi-ai dat, te-am făcut prestat pe servicii. M-a trimis la Stâna de Vale. Ia vezi că te sună. Da. Ia vezi că ne face nesimțiți, domnul Victor Micula, corectul. Alo. Dă-i banii dacă ești corect. Nu că nesimțiți. Bă, ai zis ea lumânări la fata mea? Nu, mă, frate, ia sie lumânări, că... Țineți banii, bă, ăsta, bogatule. Lasă-mă așa. Acum sunt în direct, îți fac program. Nu mă suna să mă întrerupi, că am de arătat. Țineți banii, spală-te cu ei pe cap. Că atât ai decât bani. În rest ești... Ce ai zis, Victor? Trimite-mi bani atunci, dacă mă dai în judecată și nu vrei să arăt. Lasă-mă. Dă-mă pe canal, nu fi tot timpul pe intrat pe TikTok și mi-ai făcut de boala copiilor. Mă, frate, eu ți-am zis să nu vorbești, am vorbit până să nu ești tu la Michi Percea TV. Ai ieșit și vorbești. Ai făcut, Michi Percea TV, bun și Alin. ai făcut. Bun, Alin. Bă, frate, bă, ți-am zis, bă, ți-am vorbit cu tine aseară, lasă, sănătos. Luis, te scot puțin și te bag după aia, că înregistrează Bă, lumea taci, bă, tu, lasă așa puțin. Ți-am zis aseară, ți-am zis, bă, Victor, vezi de treaba ta, lasă-mă, dacă voi ați ales acum să mă loviți toți acum când sunt greu și când sunt la greu, bravo, mă, bravo, bă. M-am zis ceva pe tine de internet, am mai zis ceva de internet. Bă, n-am zis... Tu ai început să zici, tu ai început și în seara asta cu lumânări, tu ai început să mă Bun. vorbești cu mine în dinți, puteai să vorbești frumos. Păi am vorbit frumos. Păi am vorbit frumos de o lună de zile, îți vorbesc frumos că vreau casă să-mi iau fata. Tu nu mă înțelegi. Bă, băiatule, dacă tu nu mă înțelegi pe mine și dacă tu te înhaimezi cu toți proștii și după aia îmi faceți mie probleme, da, pentru șantaj cu opera și așa mai departe, ieși mă de pe live și vorbește dacă ești bărbat, nu ești pis de pe TikTok. Deci nu să nu mai arăt, bine, nu mai arăt. E fals, fraților, momentan. E o știre falsă. Ce prost ești! Te iubesc, băi! Haide că și vorbim, Victor. Tu nu vezi, mă, cum vorbești cu mine, cu Victor. Păi ce cum să zic, domnul, pula mea la baie? Băi, ascultă. Ca să nu dai dovezile, Aline, termen până diseară să-ți dea banii. Dacă nu, diseară emisiune. Alin, diseară emisiune la ora 11. Toate dovezile dacă nu ți se dă banii. Program până diseară la ora 11. La ora 11 venim cu noi dezvăluiri dacă nu ți se dă banii. Nu mai spune nimic acum, Alin, oprește acum. Pentru moment oprește. Diseară vii cu dezvăluiri cu probe dacă nu ți se dă banii. Până nu, diseară. frate, că nu fac eu așa ceva. Eu am zis că nu mai trebuie nimic. Dacă ți-am spus, mă. Claro. Ați înțeles? Băi, băiatule, omul e purisanul ăla din filmul Calamar. Deci, ce aici, băi, nene, băi, Nichi, băi, te ia durerile de cap, bă, ăla, tu n-ai văzut că Alin intrase în panică? Care aveți dovezi și de-astea și așa, trimiteți în privat, vă rog, aici la mine,
care aveți dovezi. Am Instagram. Spune Nichi că dăm recompensă. Nichi Percea, dar am 111. NYKY Percea 111. Dați-mi pe Instagram, vă rog frumos. Nichi, să mor de nu dăm recompensă. Eu ofer 300 de filmare, dacă e filmarea bună. Depinde cât de bună e filmarea. Ce dovezi aveți despre oricine de pe acest TikTok care poate fi un subiect dezbătut? Băi, dar cât e de periculos copilașul ăsta. Subiecte reale le trimiteți pe Instagram NYKY Percea 111. Băi, și Nichi, facem emisiune cu ei. Bă, puțin, Nichi. Bă, tu-ți dai seama că copilașul ăsta are filme direct în cap ce face, ce a făcut toate îmbărligăturile ăștia. Bă, trebuie să ai o boală, bă, fratele meu, bă. Bă, trebuie să fii maniac să faci așa ceva, bă, frate, bă. Să mor eu dacă te mii, Nichi, să mai și plătești. Bă, să mai dai și milioane de dolari, trebuie să fii maniac, tată. Bă, eu jur pe sănătatea mea dacă vă mint. Trebuie să ai o boală, fraților. Băi, am ajuns bun rău de tot, mă. Jur să mor eu dacă n-am ajuns bun rău de tot. Sunt cel mai, cred că am 200.000 de persoane. 162.000 de vizualizări am la oameni. Băi, fratele meu. Da. Băi, ăsta are ceva la cap, mă. Copilul ăsta nu-i sănătos. Să mor dacă bă, să moară, mamă, dacă copilul ăsta e sănătos. Ești nebun? Băi, frate, Clip pe camera, că nu te cred că ești tu, că clip camera. Stai, bă, stai să cobor jos. Mamă, stai așa. Băi, băiatule, nu, bă, trebuie să aibă ceva la cap, bă, să facă așa ceva, bă. Bă, 100% are ceva la cap ăsta. Tu nu vezi că îl caută să facă numai îmburligături, să lege ăla pe ăla, dar are de-astea de produitor în el, copilul ăsta. Handicapat. Păi, nene, așa s-a jucat. Ăsta a fost tras din păsărică cu forcepsul. Ăsta nu e un om normal la cap. Da, și probabil i-a atins ceva la creier. L-a pus să-l înjurești pe Fane Vancic, ați văzut, da? Ce dracu, mă? Băi, băieților, ăsta, omulețul ăsta s-a uitat mâine seara avem emisiune iar. Băi, întreb și eu câte ceva. Luis Marinescu ăsta, tu ești ceva milionar, mă, de vorbești din bucătărie, mă? Băi, de ce, mă? Ia zi. Trebuie să stăm undeva, anume? Nu, mă, dar cine ești tu să vorbești despre numele meu, mă? Dar nu te interesează pe tine cine sunt eu, mă? De atunci vorbești despre alte nume, eu n-am vorbit despre vorbește, tine. Vorbește-mă, dracu, frumos, mă. Pe tu ești un copil handicapat? Băga mea, aș pune în toată familia ta și în copiii tăi și în moții mătii și să-ți trag la muie. Aline, urcă sus, Alin. Că ai zis să pun stop. A scris Alin să pun stop. Bă, păcat de bani ăștia, bă, să păcat de bani ăștia, bă, uitați-vă în ce hal am ajuns să facem pentru bani, bă, parcă ar fi filmul ăla Calamar, bă. Bă, frații, vă opriți-vă, bă, mâncava șcurul vostru, bă, să fie